urmare, grupul de cântăreți ne vor cânta împreună cu noi o cântare sau două și printre timp, dacă fratele Sos va ajunge, nu știu dacă îl văd aici, este pot să ne motivez pentru rugăciune. Haideți să începem pentru început să lăudăm pe Domnul. Hristos a înviat. Ne bucurăm să avem cu noi seara aceasta frații de la Golgota, venind pe drumul spre biserică. Mă gândeam că de la Golgota a izvorât mântuirea noastră. Și de la Golgota în seara asta și mâine Dumnezeu ne va aduce bucurii prin frații care ne vizitează. Dumnezeu să-i binecuvintează. Și pe vinați. Vă mulțumesc pentru suportul rugăciunii. Am ajuns acasă abia acum. Doar am apucat să mă schimb și să ajung la biserică. Dumnezeu ne-a păzit în călătoria care am avut-o la Texas. Mulțumim Domnului. Și vreau să avem părtășie frumoasă cu frații, să ne bucurăm și le... Da. Domnul se binecuvintează. În continuare, aș vrea să ne închinăm Domnului, să facem o rugăciune
în care să încredințăm în mâna Domnului lucrarea pe care o fac. Slujirea tinerilor, ne bucurăm de ei, încurajăm tinerii și mă bucur când văd că se ridică o generație tânără, tineri ca aceștia care să se pună la dispoziția Domnului, să inspire pe alții, amin, pe tineri de la Betel și pe alții, să încurajeze, să lucreze pentru Domnul. Dumnezeu să-i sfințească și să-i țină în harul Lui. Vom face această rugăciune în care vom chema numele Domnului peste slujba din seara aceasta, peste tineri, peste fratele Andrei, Domnul să binecuvinteze și frații care îi însoțesc, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Și apoi slujba va continua. Nu știu, fratele Soț aici, a ajuns? Da, nu-l văd. Da, pentru că stabilisem puțin diferit programul, se pare că au ajuns la locația din Nemba. N-a fost destul de bine, n-au discutat între ei, deși am transmis mesajul foarte clar și au cam întârziat, dar sunt pe drum. Veniți să ridicăm, ne închinăm Domnului cu rugăciune, ne chemăm numele Domnului peste tot ce se va face în locul acesta. Și apoi Dumnezeu să binecuvinteze mai departe lucrarea Lui. Amin. Vă invităm să ocupăm locurile. Fratele Andrei, Domnul să vă binecuvinteze, să duceți mai departe slujirea. Amin. Vă mulțumim la toți care sunteți în acest loc. Dumnezeu să vă binecuvinteze. May God bless every single one of you that came into this place not to witness a youth choir, not to witness people singing, but to worship the living God. Amen. Dumnezeu să vă binecuvinteze Biserica Betel, Elim și cele din jur și mulțumim din nou pentru primirea voastră. Slavă lui Iisus! Suntem aici, frați, dar și surori, corul de tineri din biserică și ne bucurăm să fim în această seară, în acest loc. So grateful, so happy to visit for some people, some of us, for the first time in Idaho, witnessing what is that place, what is Idaho, ce este aici, ce va fi aici. Dar ne rugăm ca Dumnezeu să binecuvânteze aceste trei slujbe la care noi vom sluji și Dumnezeu să aducă în acest loc, Dumnezeu să lucreze în acest loc, Dumnezeu să vorbească în acest loc, la inima tinerilor, mai ales în această seară, ca Dumnezeu să miște inima tinerilor. Și de fapt, dacă chiar mă gândeam, chiar sunt îmbrăcat de potrivire, cum sunt îmbrăcat cu mașa scoasă din pantaloni, eu bag în pantaloni, dacă trebuie. Dar suntem aici cu tineri și am zis că în această seară vom veni într-un mod poate mai privit pentru tineri. Mâine vom fi îmbrăcați costum, colori, fost la fel, fără grijă. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Corul de tineri, acum, haideți să ridicăm picioare și cântăm o cântare, căci ei, de fapt, s-au pregătit cu multe cântări și le vom auzi multe cântări. De fapt, aceasta este o cântare în comun și putem să ne ridicăm și cu biserica acum. Haideți să ne ridicăm cu toți în picioare și vom cânta Doamne, numele-ți înalt. Și apoi Jonathan ne va conduce într-un îndemn în limba engleză. Dumnezeu să o binecuvânteze.
be to God. Christ is risen. It's a joy to be with you this evening. Matthew chapter 6 verse 24. No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to one and despise the other. You cannot serve God and mammon. You may take your seat. My exhortation for us this evening is to choose who we will serve, to choose who you will serve. You see, this verse gives us two options, God and mammon. You know, and many times we choose our flesh, our desires, maybe wealth, over the will of God, or over serving God. Many times we idolize our own flesh in our own comfort, rather than glorifying God with that which He has given us. You see, changing your master, for most of us, it's not changing what we do in the exterior. We still go to the same school, to the same work, maybe we eat the same food, or attend the same church, but rather it's a changing of the heart. It's God taking out your heart of stone and giving you a heart of flesh that is soft and tender to the Holy Spirit and to that loves the Father. And I'd like us to hear the words of John in 1 John chapter 2, 15 and 17, where the Word of God says, "Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world is passing away, and the lust of it. But he who does the will of God abides forever." And as we go into this prayer, I'd like for us to focus on the Lord, to let us confess this day to the Lord who we will serve, that we would come with the heart of repentance if we must, and repent before the Lord and declare that we will serve Him. Let us pray. Dios,
Mulțumim la tinerii care au slujit în această seară, mulțumim la toți prezenții din locul acesta care au venit, să fie împreună cu noi, Domnul să binecuvântează pe toți. Aseară am avut părtășii cu tinerii, a fost în Casa Orfanelor, acolo avem orfanii noștri, ne-au vizitat, ne-am bucurat împreună și Domnul să-i binecuvântează. Ne bucurăm să-i vedem, dar nu-i cunosc pe toți, pentru că acum sunt aproape 8 ani când am plecat de acolo. Ei erau micuți, acum sunt mari, Domnul să-i binecuvântează, Domnul să-i păstreze mântuirea la fiecare. Domnul să fie lăudat. Am vrea ca în continuare în această seară să mulțumim Domnului pe tot ceea ce a făcut El pentru noi. Pentru, așa cum a spus, rana sufletească și acum vă mulțumim Domnul și vom pleca partea cealaltă cu este mesele, vom sta la masă toți. Dăm întâietatea la oaspeți întâi și apoi toți, fiecare este mâncare pentru fiecare, ajunge, vrem să ne iau o părtășie frumoasă împreună. Domnul să ne binecuvintează pe toți. Acum ne ridicăm în picioare și vrem ca să-i mulțumim Domnului din toată inima